5, bă. Mă pun să filmez vlog. Hei lume, eu sunt Andy și știu că n-am mai filmat de mult, dar n-am avut timp. Bun, asta e chiar vrăjeală. N-am avut chef, știi? Bine, de acum mă pun pe treabă, nu contează. Bun, începem cu un subiect ok, foarte fain. Și astăzi vom vorbi despre relațiile din ziua de azi. Acele relații care la început tot se iubesc, cică. După că se despart, ce credeți? Bum! Mai ești cu aia împreună? Nu, și o jignești, o faci în toate felurile. Cam așa se întâmplă ziua de azi. Personal, am pățit așa, o dată asta de două ori. Din fericire, s-a terminat ok până la urmă. Dar, în ziua de azi nu prea se întâmplă asta. Dar nu mai contează cum. Știi genul de relație când vorbiți pe Facebook cu te iubesc, cu așa zisul vâtul în viața mea și așa mai departe și apoi când ieșiți afară, abia interacționați, abia vă lasă un braț pe celălalt și cam așa. Momentul ăla de bucurie, știți, că ați ieșit afară, persoane iubite, cu iubesc, nu știu ce. Da, genul de relație, știți, când tu vorbești pe Facebook cu persoane iubite, cu te iubesc, abia aștept să te văd. Și afară ea vine cu prietena ei sau tu cu prietenul tău. Și ce se întâmplă? Tu te pui lângă al tău prieten și ea lângă prietena ei. Și... da. Știți, vi s-a întâmplat vreodată să aveți genul de relație când voi nu aveți niciun subiect de discuție când ieșiți afară, vă puneți pe o bancă, luați semințe, suc, ce vă lasă pe acolo, nu contează, dați zic ca general. Și cum nu aveți subiect de discuție, începeți să râdeți. La propriu. Chiar începeți să râdeți așa, vă uitați unul la altul și începeți să râdeți. Ca și cum aș uita eu la perete. Sau, știți momentul ăla când toți încearcă să vă aducă unul lângă celălalt, să stați împreună și voi vă depărtați, vă dați la o parte. Ca și cum stați lângă o bombă nucleară. Sau vi s-a întâmplat vreodată acel moment când în sfârșit aveți și voi o săptămână de relație, vă bucurați că sunteți împreună, nu știu ce chestii ale alea, și se găsește cineva, un om idiot, handicapat, prost, când acum n-am cum să-i spun pe nume, se găsește să bage strâmbe în relația voastră. La 4. La cât ești? Ok, în caz că ești să mă suni, ok? Bine. Să băi pe discuție. Fa. Hai că acum. Bă, te văd. Vino cu apă. Bă, fraiere, vino ca să spun ceva neapărat. O știi pe mătutul ăla de Bă, pe Can, Facebook. zici-ne, zici-ne. O știi pe mătutul ăla de pe Facebook. Na, nu știu cum am reușit nici eu, dar m-am băgat cu ea. Deci nu-mi vine să cred. Când? Ce bă, că bă, coaie? Acum câteva ore. Am fost și cu ea pe afară. Bă, știi, și n-ai putut să zici din prima. am fost și cu ea pe afară, bă, ești nebun. Chiar îmi plac. Bă, stai așa, de când? De când? Stai, de când De s-a câteva întâmplat? ore am ieșit cu ea pe Bă, afară. nu înțelegi, de când a început chestia asta cu relație, cu De chestii, vreo 2 zile. și nu mergi. Bă, am vrut să... Dar oricum, zi mersi că ți-am zis pe urmă. Da, aici da. Stă țină cu aia. Mersi, bă. Pe pula mea nu mai am net. Bă, pe Lesnet. Ce e, doamne? Eu da. Da? Fain. Da, ce bine. Bă, noi plecăm, bă, venim în 10 minute. Mă suni, da? Bă, hai. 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 Bă, uite, dăm puțin mâna, dă mâna cu mine, da. Hai să mergem cu aia. Ce faci, bă? Bine, stau. Unde ești? Pe la unde? Pe la arte? Bă, auzi, l-am văzut pe iubita ta cu vreo 10 minute. Era tot așa aproape de arte, cum să zic, era aproape de scara lui, de la scara lui, știi, se ducea cu o fată către bazin, nu o cunosc pe aia. Și au luat-o de mână. Nu, bă, atunci am văzut-o prima dată, așa, adică din vedere, am mai văzut-o uneori, dar rar.
luat-o... Na, zi. Na, bă, nu știu, treaba voastră, dar nu mă bag, dar totuși, ai grijă că ăla te înșală, bă. Plăcere, na, hai, ceau. Ce mai făcut azi? Păi am fost la un fotbal cu băieții și după aia am mers la o bere. Mai nou fotbalul pentru tine înseamnă întâlnire cu fetele? Nu? De ce crezi asta? Am aflat. Ce ai aflat? Niște chestii, nu știu, că trebuie mai mult să vorbim. Nu e adevărat. Ba da, e adevărat. Ar fi mai bine să ne despărțim. De ce? Așa e mai bine. Ceau, bă, zi, de ce mai rămas? Păi am vrut să spun că m-am despărțit de aia, m-am înșelat. Păi, da, m-ai zis că o iubești, bă, cu aia. Dă-mi pula mea, mai mult mi-am bătut joc de ea. Și cât ai fost cu ea? 2 zile. Te-ai bătut joc de ea? Da. Chiar nu-mi țin la ea. Bă, merge cu aia. Hai la bere! Dacă atât a fost și pentru săptămâna aceasta, nu uitați să dați un subscribe, să dați o bucată butonului de like, un share să vadă și prietenii voștri. Eu am fost Andy și v-am salutat. Ciao! Până la urmă, Bă, nu, azi ne-am despărțit. mi-ai zis că o iubești. Mai nu mi-am bătut joc, de...